Salutare, dragi albinuțe hărnicuțe! Bine ați venit pe canalul Toba de casă. Este un preparat tradițional care consumă ceva timp, dar este foarte simplu de făcut în esență. Cea mai grea parte este de fapt curățarea temeinică a pieselor de porc. Dar dacă vă încumetați să faceți odată, o veți prepara apoi în fiecare an, pentru că este mult mai bună decât produsele din comerț. Avem nevoie de următoarele: piese de porc care prin fierbere dau gelatină, adică o jumătate de cap de porc, 3 kg, un rasol de porc, 6-700 de grame, o ureche și un picior de porc. Organe de porc, dintre care eu folosesc întotdeauna o bucată de inimă și minim 3 bucăți de limbă, care este cea mai fină bucățică de carne din tot porcul. Eu nu folosesc în această rețetă splină și ficat, pentru că nu se pretează la procesul îndelungat de gătire, dar am o rețetă diferită pentru o astfel de tobă și de asemenea prefer să nu folosesc rinichi. Mai avem nevoie de un stomac de porc desărat în apă călduță, 2-3 foi de dafin, 6-7 boabe de ieni-bahar, o ceapă mică, 10 căței mici de usturoi, sare, piper negru măcinat, sare grunjoasă sau mălai pentru curățat stomacul de porc și zama de la o lămâie sau câteva linguri de oțet, tot pentru stomac. Toate bucățile de porc care prin fierbere dau gelatină se gătesc împreună. Se pârlește capul de porc la flacăra aragazului cât se poate de bine, apoi se spală și se rade cu lama cuțitului. Celelalte piese, în general, nu au nevoie de pârlire, dar să fie spălate tot la fel foarte bine și răzuite cu lama cuțitului. Se transferă toate într-o oală cât mai mare. A mea are 9 litri, mergea să fie și mai mare. Se acoperă cu apă și se pune pe foc. Se adaugă o linguriță de sare, între 3 și maxim 6 boabe de ieni-bahar, 2 foi de dafin, 5 căței de usturoi și o ceapă mică. Se fierbe cu focul mic spre mediu până când carnea se desprinde de pe oase. Asta la mine a durat aproximativ 3 ore. Se ia spuma de oricâte ori este nevoie. Pentru organe procedăm la fel. Le acoperim cu apă mai multă, adăugăm între 3 și 6 boabe ieni-bahar, o linguriță de sare și punem la fiert. Luăm spuma atunci când se formează. Diferența aici este că organele se scot pe rând atunci când sunt gata, respectiv când lama unui cuțit intră ușor în ele. Inima are nevoie de aproximativ o oră și un sfert, dar limba trebuie musai să fiarbă 3 ore pentru a fi moale. Când e gata, limba se curăță de absolut toată pielița albă. Carnea se scoate pe un platou, iar supa rămasă se trece printr-o strecurătoare deasă. Dacă nu aveți strecurătoare deasă, folosiți o pânză curată. Zeama se degresează. Dacă aveți timp, se poate pune la frigider pentru câteva ore, iar grăsimea se încheagă toată deasupra și se poate scoate foarte ușor. Desfacem carnea de pe oase. Eu îndepărtez cam 3 sferturi din grăsime, pentru că nu mi se pare plăcută o tobă foarte grasă. Din același motiv, nu adaug nici slănină. Voi puteți lăsa câtă grăsime credeți de cuvință. Șoricul îl păstrez și îl folosesc și pe el la tobă. Tăiem totul bucăți măricele și transferăm într-un castron mai mare. Tăiem de asemenea și organele cu bulețe. Aici am limba care se taie foarte ușor și este foarte fină. Și adăugăm în castron.
Peste materia primă, tăiată cu bulețe, mai adăugăm zeamă de la fiert, care este foarte bogată în gelatină. Eu am pus aici cam 250 de mililitri. De asemenea, trebuie să mai adăugăm sare și piper măcinat, după gust. Chiar nu pot să vă dau o cantitate exactă, trebuie să gustați și să adăugați din aproape în aproape cât este nevoie pentru a fi gustos. Dăm 5 căței mici de usturoi prin presă și punem puțină supă peste ei. Strecurăm această supă peste carne. Această cantitate de usturoi asigură doar o aromă subtilă. Dacă vreți un gust mai pregnant, atunci nu mai puneți usturoi la fiert și folosiți toți cei 10 căței în acest mod. Se mai poate pune un vârf de linguriță ieni-bahar dacă se dorește, doar să fie foarte bine pisat, să nu fie bucățele mari, că nu sunt plăcute să crânțene în dinți. Apoi se umple cu acest amestec stomacul de porc. Acesta trebuie să fie bine curățat și spălat. Vă puteți ocupa de el în timp ce carnea fierbe. În primul rând se întoarce pe dos și cu mare grijă se îndepărtează excesul de grăsime din interior. Eu am o foarfecă de bucătărie din inox rezervată special pentru carne și este foarte bună pentru această operațiune. Trebuie doar să avem grijă să nu tăiem și din stomac. Apoi se freacă peste tot cu sare grunjoasă sau cu mălai și se răzuiește cu lama cuțitului. Se face asta și pentru interior și pentru exterior. Apoi se pune într-un castron cu apă călduță și cu zeama de la o lămâie sau câteva linguri de oțet și se spală încă o dată. După umplere, stomacul se coase la ambele extremități. Dacă mai sunt alte mici perforații, se cos și acelea. Așa arată stomacul gata pregătit. După cum observați, nu l-am umplut până la refuz, pentru că, în timpul fiertului, el se contractă și poate plezni. Se pune într-o oală cu un grătar la bază ca să nu se lipească toba de fund și se adaugă zeamă de la carne. Dacă nu ajunge, se mulțește cu apă, dar aveți grijă în acest caz să mai adăugați și puțină sare. Zeama trebuie să fie potrivit de sărată. Stomacul se gătește cu focul cel mai mic posibil, minim o oră. Zeama nu trebuie să bolborosească de niciun fel. Se înțeapă odată în partea cea mai umflată ca să nu se creeze prea multă presiune înăuntru. În timpul gătirii puteți să întoarceți toba de pe o parte pe alta de câteva ori. Așa arată toba gătită. Se pune într-o tavă și se presează cu un tocător de lemn și o greutate deasupra. Se dă la frig peste noapte. Așa arată interiorul tobei de casă. Pentru cine are posibilitatea să o afume, este ideal, dar se poate consuma foarte bine și așa, cu puțin piper proaspăt măcinat, ceapă și muștar și poate cu o țuică românească de prună înainte. Să aveți poftă, dragii mei! Numai bine!